Bună, bine te găsesc, bine te regăsesc la vibrații ridicate de zi cu zi. Sunt Mihaela Păduraru, bioenergoterapeut. Pentru cei care sunteți abonați la mine, știți că această înregistrare vine după o pauză de o lună de zile. S-a dublat față de ceea ce promisesem. Însă, odată cu venirea toamnei, 1 septembrie, revenim în forță, să sperăm, și cu multă abundență, cu multă prosperitate, încredere, bucurie. Și voi face o serie de curățări energetice pe tema bani. Bani și bogăție și abundență, pentru că tot este toamnă. Tot ce vine de la pământ și cu ajutorul elementelor pământului și al cerului. Și ce este între cer și pământ. Astăzi, pentru orele care au mai rămas până la următoarea temă și curățare energetică, haideți să declarăm intenția în univers și să facem din intenția în același timp o cerere, să repetăm cât de mult putem noi, cu toată ființa noastră, cu toate emoțiile noastre bune, pozitive, de încredere, de bucurie, de hotărâre, de determinare, fără a fi încăpățânați, de determinare a de a pune mâna pe ceea ce este al nostru, pe abundența noastră. Așadar, repetăm cât de mult putem. Bani veniți, bani veniți, bani veniți. Bani veniți, bani veniți, bani veniți, bani veniți, bani veniți, bani veniți. Și toate minciunile care ne împiedică să cerem, care ne împiedică să avem încredere, care ne împiedică să cerem ce este al nostru sau ne determină să cerem ceea ce nu este al nostru, punând astfel stabilă și frână bogăției noastre autentice, banilor noștri, haideți să ne deconectăm acum de la toate minciunile astea și să renunțăm la ele. Cele care sunt ale noastre, să le vindecăm, să le ardem în focul divin cu ușurință și cele care vin din altă parte, să le trimitem la proprietar, la cei cărora le aparține. Vă pup pe mâine, aștept impresiile, comentariile voastre în secțiunea de sub videoclip. Abonează-te, like, share și să participăm cât mai mulți pentru bogăție reciprocă, abundentă, autentică, în bucurie, în ușurință, în sănătate, în tot ce este drag pentru noi și în inima noastră, cu sinceritate. Vă pup! Pa, pa, pe mâine!